Bătrânul singur în barca lui pescuiește în Gulf Stream. Bătrânul singur în barca lui pescuiește. Bătrânul singur în barca lui. Bătrânul singur. Bătrânul singur. Bătrânul singur. Toate de pe el erau vechi. Toate. Numai ochii nu. Ochii lui de culoarea mării. Ochii lui veseli și neînfrânți. Bătrânul singur în barca lui pescuiește în Gulf Stream. Bătrânul singur în barca lui pescuiește. Bătrânul singur în barca lui. Bătrânul singur. Bătrânul singur. Bătrânul singur. Au trecut 84 de zile fără să prindă pește. În primele 40 de zile i-a ținut tovărășie un băiat. Manolin. Ceva acolo, Gani. Nu, Manolin. Acum ești pe o barcă norocoasă. Rămâi acolo cu ei. Tata mi-a spus să mă duc acolo cu ei. Știu. Foarte bine, du-te cu ei. Trebuie să-l asculți. Tata nu prea are încredere în dumneata. Așa e. Eu știu că nu m-ai părăsit pentru că nu mai ai încredere în mine. Noi doi avem încredere unul în celălalt. Da, da. Da. Hai să bem o bere la terasă. Fac eu cinste. Uneltele le ducem în casă mai târziu. Vrei? De ce nu? Între noi, pescarii. Bătrânul și Manolin se așează la o masă mai la marginea terasei. Pescarii mai tineri fac glume pe seama bătrânului, dar el nu se supără. Bătrânii îl privesc cu tristețe. Cei norocoși robotesc acum pe la casele lor. Spintecă marlinul, îl leapă de cât e de lung pe o targă de scânduri și clătinându-se sub povara lui, îl cară până la Kerhana. La Kerhana așteaptă camionul cu gheață să-l ducă mai departe, la târg, la Havana. Cine a prins rechin, îl duce la Kerhanoa de rechini. Tocmai de partea aia alta golfului. Acolo îi agață între niște stâlpi de beton rămași de la o cazemată. Și rechinii așteaptă și ei cu minți. Așa, cu ficații scoși. Cu aripile tăiate. Jupuiți de piele. Cu carnea tăiată fâșii, gata de pus la sare. Când vântul bate de la răsărit dinspre Kerhanoa de rechin, vine o duhoare care trece chiar dincolo de port. Acum însă, abia dacă plutește în aer un iz slab. Da, pentru că vântul s-a lăsat spre nord. Vremea e tare frumoasă. Terasa se scaldă în răcoarea violetă a amurgului. Noroc. Noroc. Santiago? Da. Să mă duc să-ți aduc niște sardele pentru mâine? No, no, mai bine du-te și joacă baseball. Dacă nu pot să pescuiesc cu dumneata, măcar să te ajut într-un fel. Dacă ai fi feciorul meu, te-aș lua în larg să ne încercăm norocul. Ei, ți-aduc sardelele? Știu eu, mă, de pot să găsesc 4 bucăți bune de momeală. Nu, mi-au mai rămas și cele de azi. Le-am dat sare, le-am pus în cutii. Las că ți-aduc eu 4 proaspete. Una. Două. Una. Și cu una, două. S-a făcut? S-a făcut. Noroc. Noroc. Da, cumva le-ai furat? Cheva, puteam să le fur foarte ușor, dar pe astea le-am cumpărat. Da? Să trăiești. Să trăiești. Să nu crezi că mi-am pierdut mândria, da? Nu e așa, că nu e nicio rușire dacă pescarii se ajută între ei. Santiago? Noroc. Noroc.
După cum se așează vântul, mâine o să avem vreme frumoasă. Da? Mm-hmm. Unde te duci? Departe, departe. Mă întorc numai când s-o schimba vântul, să mă întoarcă el. Că se luminează, vreau să fiu un larg, să nu-l fac pe ăl mare, să mă aștepte. Crezi că ai destulă putere pentru un pește mare de tot? Cred că da. Eu sunt un bătrân cum nu s-a mai pomenit și mai știu și câteva șiretlicuri. Bine, bine. Hai să ducem calabalăcul în casă, pe urmă iau prostovolul și mă duc după satele. Hei, Rada! Camera e un pat, o masă, un scaun. Pe pardoseala de lut se află o vatră pentru gătit cu mangal. Pe pereții cafenii acoperiți cu frunze presate și tari de guanio se vede o icoană cu Sfânta Inima lui Isus și o alta fecioare din cobre. Sunt relicve de la soția lui. Cândva era pe perete chiar și o fotografie de-a ei. În culori. Dar de câte ori o privea se simțea prea singur. Acum o ține în raft, în colț, sub cămașa lui de zile mari. Gata. Le-am adus pe toate. Ce ai de mâncare la cină? Orez galben cu pește, am o oală. Vrei și tu? Nu, mănânc acasă. Să fac focul? Da, las că-l fac eu mai târziu. Poate că mănânc cu orezul rece. Poți să iau prostovolul? Da. Nu există niciun prostovol. L-a vândut de mult. Nu există nici oala cu orez galben. Nici peștele. Amândoi însă trăiesc în fiecare zi această închipuire. Nu există decât frigul și puterea de a îndura. Ce a adus în sufertașul ăsta? Cina, hai să mâncăm. Nu prea mi-e foame. Hai. Ia și mănâncă. Nu poți să pescuiești fără să mănânci. Cheva, de câte ori n-am ieșit eu la pescuit flămând. Cât trăiesc eu, n-o să mai ieși flămând la pescuit, hai. Ce mâncăm, a? Fasole neagră cu orez. Așa. Banane coapte. Tocană. Uite, mi-am băgat în buzunar cuțitele, furculițele, linguri, fiecare înfășurate în șervețele de hârtie. Bun, hai. Poftă bună. Manolin, cine ți-a dat toate astea? Martin, patronul. Da? Da, uite, ne-a dat și bere pentru amândoi. Bere? Da. Mie cel mai mult îmi place berea la halbă, cu gulele. Stai că mă duc să... Ce? Să mă scol pe mâinile. Unde s-o fi spălând? Rezervorul de apă al satului e tocmai peste două străzi de vale. Trebuie să-i aduc apă în fiecare zi și să pun... Și un ștergar ca lumea. Iute. Trebuie să-i mai aduc încă o cămașă, o haină de iarnă, ceva de pus în picioare să nu mai umple de sculți. Altă pătură. De ce o-i fi atât de zăpăcit câteodată? Uf. Sunt gata. Da. Gata. Tocare grozavă. Ce se mai aude pe la baseball? Ceva, în Liga Americană Yankee fac legea, nu pot să pierdă. Azi au pierdut. Aiurea, asta nu înseamnă nimic. Mie mi-e frică de două echipe. Indienii din Cleveland. Așa. Și Tigrii din Detroit. Vezi, stă treabă. Mare Di Maggio e iar în formă. Da? Mi-ar place să-l iau la pescuit. E cel mai mare jucător. Ați face o pereche bună. Cel mai mare jucător cu cel mai mare pescar. Mai sunt și alți pescari mai buni ca mine sau, mă rog,
mai norocoși. 85 e un număr norocos? 85? Da, sună bine. Ce ai zice să vă vezi mâine venind cu unul din aia grozav de peste 500 de chile? 85! Noroc. Noroc. Pune, crezi că am putea cumpăra un los la loterie care să se termine cu 85? Mâine e a 85-a zi, a? Da, putem. Chiar crezi că o să găsești unul cu 85 în coadă? Pot să-l cer. Un los întreg? Da. Păi bine, dar asta face 2 dolari și jumătate. Și? Dar la cine putem să împrumutăm noi? Da? Nu-i mare lucru. Oricând găsesc să împrumut 2 dolari și jumătate. Da? Da. Da, da. Cred că și eu aș găsi, dar mă silesc să nu împrumut. Azi împrumuți... Mâine cerșești. Ține-te tare, bătrânule. Nu uita că suntem în septembrie. Septembrie. Luna când trage peștere al mare. Septembrie. Ianchei. Septembrie. Nu uita că ești cel mai mare pescar și DiMaggio poate să te invidieze. Mă faci să mă simt fericit. Trag nădejde să nu ne cadă dita ai peștere care să ne arate că ne-am înșelat. Pe, dacă ești voinic precum spui, atunci pentru tine nu există pește prea mare. Na, s-ar putea să nu fiu atât de voinic pe cât credem noi, dar știu multe și retlicuri. Și sunt dârâs. Acum ar trebui să te culci. Hai, ca să fii odihnit mâine dimineață. Duc eu tacâmurile înapoi la terasă. Da, bine. Noapte bună și mulțumesc pentru masă. Noapte bună. Ia, uite, nici n-am apucat să mâncăm orezul meu galben cu pește. Bine dimineață. Te trezesc eu. Noapte bună. Dumneata, ești ceasul meu deșteptător. Al meu e vârsta mea. Oare de ce s-or trezi bătrânii atât de devreme? Ca să le fie ziua vieții mai lungă. Nu știu. Nu știu. Somn ușor, bătrânule. Somn ușor. Băiatule. Au mâncat fără să aprindă lumina. Bătrânul își leapă de pantalonii pentru neric. Își face căpătăi din ei. Își pune un ziar sub cap. Se acoperă cu pătura subțire și găurită. Adoarme pe celelalte ziare care abia îmblânzesc arcurile rupte ale patului. Visează Africa. Visează vremea când era un băiat tânăr și încrezător ca Manolin. Visează cum colindă nesfârșitele țărmuri aurii. În tinderile albe de nisip, atât de albe încât și în vis îl dor ochii. De la un timp, noapte de noapte trăia pe țărmul Africii și în vis auzea mugetul valurilor și vedea bărcile indigenilor despicând talazurile. De-n somne mirosea ca tranșa câlți. Și adulmeca mirosul Africii pe care briza dinspre uscat îl aducea în zori. De obicei când simte briza dinspre uscat, se trezește, se îmbracă și se duce să-l scoale pe băiat. În noaptea asta mirosul brizei, iată, vine foarte devreme și bătrânul chiar în somn știe că e prea devreme și continuă cu încăpățânare să viseze piscurile albe ale insulelor risipite la poalele Africii în albastrul oceanului. Visează tot felul de porturi sau radele din Canare. Se trezește. Privește luna prin ușa deschisă. Despăturește pantalonii de sub ziar și trage pe el. O pornește în sus pe drum, așa de sculț să-l scoale pe băiat. Răcoarea dimineții îl face să tremure. Împinge ușor ușa casei și intră de sculț până lângă patul băiatului. Îl apucă cu blândețe de picior și îl ține așa până se trezește.
Îmi pare rău că te-am trezit, Manolin. Asta e menirea omului. Cum ai dormit? Foarte bine. Azi am curaj. Și eu. Noroc, noroc, bătrânule. Noroc, băiatule. Santiago? Da. Noroc. Singur în barca lui, bătrânul singur în barca lui, bătrânul singur în barca lui pescuiește în Gulf Stream. Bătrânul simte că se duce departe, după cum lasă mult în urmă mirosul uscatului. Îsrește spre larg către mireasma proaspătă a oceanului care prevestește revărsatul zorilor. Vâslește către acea parte a oceanului numită de pescari Fântâna cea Mare, căci acolo se cască dintr-o dată un hău de 700 de brațe, unde se adună cei mai mari dintre peștii cei mari. Dacă mă așez bine în curent, moșul ăsta, Gulfstream, o să-mi facă jumătate din treabă. Oricum sunt mult mai departe decât eram de obicei la vremea asta. O săptămână întreagă am tot răscolit fântânile adânci și nu m-am ales cu nimic. Am să ies mult mai în larg, unde sunt bancurile de bonito și albacore. Și poate că prin apropiere o să fie și Păl Mare. Numai că n-am noroc. Da, cine știe, poate că azi fiecare zi e o zi nouă. Sigur, e mai bine să fii norocos. Eu unul vreau să le țin cu meșteșug. Când o veni norocul, eu să fiu gata. De când mă știu, soarele de dimineață mi-a vătămat ochii. Și totuși am ochi buni. Către seară mă pot uita drept în el, fără să mă vorbească. Și doar are și seara putere, ba chiar mai multă. La dimineața nu-l pot privi în ochi. Merg prea iute și ies prea în larg, dar cine știe, poate că o să dau peste unul care s-a răslețit. Poate că peștele meu, Îl Mare, se află tocmai aici. Undeva trebuie să fie și peștele meu. Îl Mare. Galera portugheză. Splendoarea ucigașă. Promisiune neadevărat de frumoasă.
Aguamala, pentru peștișor, o treaba ta nu e vătămătoare, dar pentru mine... De câte ori mi te-ai strecurat pe sub barcă fără să te văd? Când mă chinuiam cu vreun pește și mi-ai biciuit mâinile cu o travă ta mușcătoare târfă. Ce frumoasă ești! Cea mai perfidă arătare ce s-a răsluiește în sânul oceanului târfă! Lasă numai! Te vede ea broasca țestoasă, se apropie ea de tine din față, închide ea ochii, se trage cu totul în carapacea ei și te mănâncă cu fire cu tot. Îmi place să văd cum te mănâncă târfă sau să te aud cum plesnești de ciudă sub tălpile mele bătătorite dimineața când furtuna nopții te scuipă pe nisip. Poate și de asta îmi sunt dragi țestoasele verzi și de alte neamuri, cu grația lor de animale prețioase. Chiar și cele galbene și blegi, cu carapacea ca o platoșă, ciudate la vremea împerechierii și atât de bucuroase să mănânce cu ochii închiși galere portugheze. Poate de aceea m-am îmbarcat an de-a rândul pe vase care pescuiau țestoase. Să vă știu, să vă cunosc. Nu-și mai amintește când a început să vorbească tare când e singur pe mare? Înainte, când era singur, obișnuia să cânte. Cântase cândva și nopțile de cart, la cârmă, pe vreun cuter sau pe vasele de pescuit țestoase. A început să vorbească tare când e singur, doar după ce l-a părăsit băiatul. Prea bine nu-și mai aduce aminte când a început să vorbească singur. Dacă m-ar auzi cineva vorbind singur în gura mare, ar crede că sunt nebun. E adevărat că nu oricine e în stare să nu vorbească singur pe mare, dar gândurile mele nu supără pe nimeni. Și dacă nu sunt nebun, chiar că puțin îmi pasă. Cei cu dare de mână au aparate de radio care să le vorbească în bărci și să le aducă baseballul la nas. Cheva, acum nu e timpul să te gândești la baseball. A sosit vremea să te gândești la un singur lucru, ăla pentru care te-ai născut. S-ar putea să mai fie un pește mare și pentru sufletul tău, bătrânule. Na, azi se împlinesc 85 de zile. Azi s-ar putea să fie o zi bună. Pețișorul meu cel verde a sărit în apă și se joacă de-a v-ați ascuțilea cu mine. Ia să băgăm noi vâslele în barcă și să apucăm minișor saula de urechi. Așa. Ia să vedem ce ne zice, a? Da, sigur că da. La 100 de brațe în adânc, cineva vrea să mănânce sardele. Sigur că da. Hai, poftă bună, Marlinule. Atât de departe, în larg, în luna asta. Trebuie să fie uriaș. Hai, mă, pește, mă, mănâncă-le. Hai, mănâncă-le, te rog eu, mănâncă-le. Uite ce proaspete sunt. Și tu ești acolo, la 600 de picioare, în adânc, în întuneric și în adânc. Așa. Uite, mai ia puțină saulă. Nu mai vrei? Nu-i nimic, dragul meu. Mai dă o raită prin bezna de acolo și întoarce-te la sardele. Hai, prietene, mai dă o raită. Hai, doar să le miroși. Nu-i așa că-s grozave?
Așa, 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 mănâncă-le pe delete, dragul meu. Și pe urmă vine la rând și tu. Sigur că da, e de tare și rege și minunat. Hai, mănâncă-le, mănâncă-le, mănâncă. Are s-o apuce el. Dă, Doamne, s-o apuce. Hei, pește, hei! Oh, nu se poate să fi plecat. Cerul știe că nu se poate să fi plecat. Dă doar o raită. Ah, poate a mai fost încălțat cândva și acum își aduce aminte. Ah, așa, sigur că da. Bine ai venit din nou, dragul meu. Ai mai dat o raită și te-ai întors la masă? Așa, dragul meu. Oh, ce mai pește! Ai făcut momeala dintr-o parte și acum fuge cu ea. O să se întoarcă el pe urmă și o să o înghită. Ha? De ce te-ai oprit? A, mai vrei saulă? Poftim, da, sigur, da, sigur, da, așa, mănâncă, măi pește, mă. Tu mănâncă tonul liniștit, iar noi o să înnodăm capetele libere ale celor doi colaci. Observă, ceilalți doi... Așa? Și acum de saula noastră. Oh, gata. E în regulă, dragul meu pește. Avem acum colaj de rezervă de 3 ori 40 de brațe, în afară de colacul nostru. Hai mai înfulecă puțin așa, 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 încă puțin așa, așa, până ți intră cârligul în inimă. Pe urmă vine ușurel sus să vezi cum lucrez eu cu carbonul. Așa, așa, foarte bine, foarte bine. Ești gata? Și noi. Acum apucăm saula cu amândouă mâinile cât mai de departe. Așa. Acum! Adică nici nu-ți pasă? M-ai luat în cârcă cu barcă cu tot ce ai pornit-o? Încet, măi pește, încet că ne răsturnăm! De-ar fi băiatul cu mine. Sunt remorcat de un pește și eu îi sunt babaua de remorcă. Aș putea să aleg saula de barcă, dar peștele ăsta e în stare să o rupă. Am să-l țin cât am să pot mai mult, iar când o trage, îi dau saula. Oh, slavă Domnului că merge drept și nu se dă la fund. Chiar dacă îi vine chef să se dea la fund, nu știu ce mă fac. Dacă se scufundă și moare, iar nu știu ce mă fac. Dar ceva, ceva tot am să fac. Pot să fac o grămadă de lucruri. Chiar așa. Uite, cu funia trecută pe după spinare și cu picioarele proptite în coastele bărcii. Hai, trage! Trage, mă, pește! Asta o să te ucidă, ce dracu! N-ai să ne cari în spinare o veșnicie! La vremea prânzului. Au trecut 4 ceasuri și încă n-am apucat să-l văd cum arată. Ia să beau puțină apă. Așa. Nu se mai vede pământul. Nu-i nimic. Mă pot întoarce oricând călăuzindu-mă după luminile Havanei. Mai sunt 2 ceasuri până să apună soarele și poate că până atunci o să apară și el. Dacă nu, poate că apară odată cu luna. Dacă nu, la răsăritul soarelui. Eu pot să aștept. El e cu cârligul în gură, nu eu. Dar ce pește să fie că trage așa? Pe semne că ține struna strâns între fălci. Cât de mult aș vrea să-l văd. Aș vrea să-l văd măcar o dată ca să știu și eu cu cine am de-a face. Toată noaptea nu și-a schimbat nici viteza, nici direcția. Nu-l pot da gata. Nici eu pe el, nici el pe mine. Câtă vreme o ține așa, n-am cum să-l dau gata.
Da, luminile Havanei pălesc. Înseamnă că mergem spre răsărit. Oare ce rezultate ar fi fost astăzi la baseball? Numai la asta mi-e gândul. Mai bine să fiu atent să nu fac vreo prostie. Oh, de-ar fi băiatul cu mine. Nimeni nu trebuie să rămână singur la bătrânețe. Dacă de bătrânețe tot nu pot scăpa, dar n-aș uita să mănânc tonul înainte să se strice. Am nevoie de putere. He, bătrânule, nu uita că trebuie să-l mănânci mâine dimineață, chiar dacă nu-ți place tonul. De mâncat mâncarea, de mâncat mâncarea, mâncarea, mâncarea. Mă, pește, ce minunat ești, ce ciudat ești. Și cine știe ce vârstă o fi având. N-am prins niciodată un pește atât de puternic ca tine și care să se poartă atât de neobișnuit. Cred că ești prea înțelept ca să te arăți. Dacă ai sări din apă sau dacă ai smuci odată cu putere, mai da peste cap. Dar poate că ai mai fost tu prins în cârlig de multe ori și că știi că așa trebuie să se dea lupta. Îmi pare rău, măi pește, că n-ai cum să afli că împotriva ta e un om singur și ăla bătrân. Tu ai apucat nada bărbătește și lupți, nu te pierzi cu firea. Mă întreb dacă ți-ai fi făcut vreun plan sau ești la fel de pătimaș ca mine. Datorită jiretlicului meu, a trebuit să aleagă, într-un fel. El vroia să stea la adânc și întuneric, departe de capcane și jiretlicuri. Eu am vrut să merg să-l caut înaintea tuturor. Înaintea tuturor din toată lumea asta. Acum stăm legați așa unul de altul de ieri de la prânz. Și nu e nimeni să ne dea o mână de ajutor. Nici lui, nici mie. Poate că n-ar fi trebuit să fiu pescar. Oh, ce n-aș da să-l am pe băiat aici, în barcă. Măi, pește, să știi că rămân cu tine chiar dacă ar fi să mor. Dar și tu rămâi cu mine. Saulă, avem berechet. Ce-și poate visa mai mult un om? Un om și un pește, măi, pește. Am s-o duc cât o s-o ducă și el. Bună dimineața, măi pește! Aha, ai pus cap nord. Semn rău, măi pește, semn rău. Și Saul arată că nu-ți mult mai la suprafață. Semn rău, dragul meu, semn rău. Asta înseamnă că s-ar putea să sari. De Doamne, să sară! Poate că dacă m-aș opri numai nițel, te-ar durea și ai sări? Oh, s-a făcut zi. Ziua a doua. Dacă sare, își umple bășicile pe care le are de-a lungul șirei spinării cu aer și gata. Nu se mai poate scufunda să moară la el acasă. Măi, pește, mi-ești drag. Te respect tare mult. Da,
înainte de sfârșitul zilei, am să te ucid. Sper. Bună dimineața, pasăre mică. Da, obosită mai ești. Câți ani ai, pasăre mică? E prima ta călătorie? N-ar fi trebuit să fii atât de ostenită după o noapte de zbor fără vânt. Ce-ar fi căutând păsările pe aici? Moartea cu chip de uliu. Uliu care iese în largul mării ca să le întâmpine. Dacă-ți place, poți rămâne aici, la casa mea. Îmi pare rău că nu poți să ridic pânza și să te duc înapoi la țărm cu vântul ăsta care a început să sufle prielnic. Îmi pare rău, dar sunt aici cu... mă pește, mă! Vrei să mă tragi după tine afară din barcă? Da, uite că ai speria pasăre. Unde o fi dispărut? Ei, măi, pasăre! N-ai avut parte de cine știe ce odihnă. Și până la țărm n-o să-ți fie ușor. Îmi pare rău pentru tine, măi, pasăre. Mână, cum îți merge? Sare prea devreme ca să știi. Ai răbdare. Am să mănânc și o să fie bine. Pentru tine fac asta, mână. Dar aș vrea să-ți dau ceva de mâncare și ție, măi pește. Doar ești fratele meu. Dar vezi că trebuie să te ucid. Și trebuie să am putere pentru asta. Hai mână, dă-ți drumul. De mi-ar trece cârcelul ăsta care mi-adună degetele ca o gheară. Dacă ar fi băiatul aici, mi-ar freca mâna și mi-ar desmorți brațul. Nu-i nimic, măi, mână, te desfaci tu singură. Iese! Hai, mână, te rog, desmorțește-te! Dumnezeule! Iese! Saula se ridică amenințător și fără derupere. Fața oceanului face o cocoașă imensă înaintea bărcii. Peștele începe să-și despice coponul de apă. Se arată! Nu se mai termină nivindu-se ca o fantastică înălțare la cer. Giulgiu imense de apă îi se scurg pe spinare. Strălucește în soare ca un mântuitor al suferințelor noastre. Capul și spinarea sunt purpurii. Dungile de pe coaste de un albastru deschis precum levănțica. Botul, a idoma unei spade, e mai lung decât un bătător de baseball și ascuțit ca o lance. Peștele e cu totul în aer. Ca o pasăre de pradă, uluitoare și neadevărată. Pentru o clipă pare că încremenește, așa la pândă. Pare cuprins de uimire. Pare cuprins de tristețe. Pare cuprins de mânie. Renunță. Coboară. Se neacă. Nefiresc de încet. În propria lui lacrimă. Tatăl nostru care ești în ceruri,
fie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Sfințească sănătatea ta, vie împărăția ta, facă-se voia ta, în cer și pe pământ. Făină noastră cea de către ziua, Dacă aș fi în locul lui, eu aș duce-o așa până ar plesni careva dintre noi. Dar, slavă Domnului, ei nu sunt atât de deștepți ca noi. Noi, cei care îi vânăm. Noi, cei care îi ucidem. Noi suntem, totuși, mai de soi, mai hărăziți. Noi. Mă întreb de ce o fi sărit. O fi vrut să mă arate cât de mare. E, mi-a arătat. Ești mare, ești cel mai mare. Acum aș vrea să pot și eu să-ți arăt ce fel de om sunt. Da, dacă îmi vede mâna țeapănă, hai mâna, hai mână, hai dă-ți drumul din cârcelul ăsta blestemat până nu te vede peștele. Trebuie să-i vii în ajutor mâinii drepte. Trei lucruri sunt legate aici pe viață și pe moarte: peștele și voi două, mâinile mele. Voi două vă vedeți, vă știți și amândouă mă cunoașteți bine încă de la început. E, cum să facem noi, suratele mele, ca peștele să credă că sunt mai bărbat decât sunt, sau, mai bine zis, decât o să fiu când o veni clipa? Da, când o veni clipa, o să te omor. Măi, pește, în toată măreția și mândrețea ta. E nedrept, dar am să-ți arăt eu ce poate face și mai ales cât poate îndura un om. I-am spus băiatului că sunt un bătrân cum nu s-a mai pomenit. E, a venit vremea să o dovedesc. Până una alta, mai pește, nu vrei să adormi un pic? Aș ațipi și eu puțin și aș putea să visez. Lei. De ce oare leii sunt cele mai grozave făpturi din câte au mai rămas? Veni rechinii. Dacă vin rechinii, dacă vin rechinii, Doamne, îndură-te, îndură-te de el și de mine. Rezultatele de la baseball. Crezi că marele din Maggio ar sta atâta cu peștele ăsta? Marele din Maggio e un mare campion, tânăr și voinic. Taicăsul era și el pescar. Și tu ai fost campion, da? La taverna, la Casablanca. Când l-ai învins la încercarea puterii brațului pe colosul ăla negru, San Fuegos.
Da, pe vremea aia nu mi se spunea bătrânule, ci Santiago el campion. Doamne, ați stat o zi și o noapte cu coatele pe inia trasă cu cretă pe masă, cu brațul în sus și cu mâinile încleștate. Negrul era cel mai puternic bărbat din Dogfield. Fiecare încerca să silească mâna celuilalt să coboare pe masă. S-au pus rămășaguri multe și mari. După primele 8 ore, arbitrii au început să se schimbe din 4 în 4 ore ca să poată dormi. Negrul i-au dat să bea niște rom. Era gata să debiruie. Am lipsit doar 2 centimetri. De vremea nu mi se spunea bătrânului, ci Santiago el campion. Când s-au ivit zorile, cei care pariaseră au cerut egalitate. Arbitrul a clătinat din cap în semn că nu. Atunci mâna negrului a pornit să se lase în jos, tot mai în jos, până când s-a lipit de masă. Lupta a început într-o duminică dimineață și s-a sfârșit luni dimineață. De vremea aia nu mi se spunea bătrânule, ci Santiago el campion. De n-ar veni rechinii, de n-ar veni rechinii. Dacă vin rechinii, Doamne, îndură-te, îndură-te și de el și de mine. Bucură-te, Fecioară cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu dintre femei, binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Fecioară, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Pește, eu mă simt de minune și mâna stângă e mai bine acum și am și hrană pentru încă o noapte și o zi. Tu trage barca mai departe, așa, mă, pește. Știu că vouă peștilor vă vine tare greu la sfințitul soarelui, așa că ai grijă, mă, pește. Vezi că se întunecă. Dacă mă gândesc bine acum că băiatul nu e cu mine, tu... Mă, pește, ești singurul meu prieten. N-am mai văzut în viața mea un pește ca tine. Îmi pare tare rău, prietene, dar trebuie să te ucid. Bine că nu-i nevoie să ucidem și stelele. Închipuiește-ți că zi de zi omul ar trebui să ucidă luna. Și încă luna e mai fugară, dar închipuiește-ți că omul ar trebui zi de zi să ucidă soarele. Ne-am născut într-o zodie norocoasă. Câți oameni n-o să se hrănească cu el? Câți oameni? Dar oare oamenii merită ei să-l mănânce? Nu, nici vorbă că nu. După cum se poartă, după firea lui mândră, nimeni nu merită să mănânce din el. Asta nu prea pricep eu. Bine că nu trebuie să ucidem soarele, luna, ori stelele. Destul că trăim pe mare și ne ucidem adevărații frați. Asta nu pricep eu. Hai, odihnește-te, bătrânule. Lasă-l pe el să trudească până ți-o veni ție rândul. A trecut o jumătate de zi
Și încă o jumătate și încă o zi și n-ai dormit. Mi-e capul destul de limpede ca stelele astea care-mi sunt surori. Dar trebuie să dormi, bătrânule, pentru că și stelele dorm. Și luna doarme, doarme și soarele. Chiar și oceanul doarme câteodată când nu e vânt și e neted și liniștit. Să nu uit să dorm, să nu uit să dorm. A început să dea roată. Așa, mă, pește, mă. Roata, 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 roata. Așa, așa, așa. Trebuie să-l înduplec, să facă roata din ce în ce mai mică. Să-l înduplec și apoi să-l ucid. Nu o să mor din pricina unui pește ca asta. Am să zic tatăl nostru de 100 de ori și bucură-te, fecioară, tot de 100 de ori. Dar acum nu pot să le zic. Doamne, vezi că te-am pe cap. Lui zice eu mai târziu. Sau zic că le-am zis. Dacă sare peste barcă mă omoară. Nu, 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 nu sări, măi pește, nu sări, nu sări. Chinul lui îl poate scoate din minți. Dacă l-aduc destul de aproape de barcă, pot să-i înfic carbonul. Să nu țintesc în cap, ci în inimă. Trebuie să-l nimeresc în inimă. L-am mișcat. Acum trebuie să-l răstorn pe spate. Trageți mâini, proptiți-vă picioare. Vă poruncesc. Căpățână, ține-te bine. Niciodată nu m-ai lăsat. Nu mă lăsa. Măi pește, tot ai să mori. Vrei să mă ucizi și pe mine? Așa, așa. Arată-ți pieptul, prietene. Și acum harponul. Aici, sub aripă. Aici, în inimă. Fratele meu. În inimă! Mă, pește, tu ești norocul meu. Nu era alt chip să te ucid. Cred că marele Di Maggio ar fi mândru de noi. Mă, pește, mă, pește. Era prea frumos ca să dăinuie. Rechini, Doamne, îndură-te. Îndură-te și de el, și de mine. Doamne, cum l-am răpus pe primul rechin care s-a atins de peștele meu. L-am izbit drept în creier. E drept că și el mi-a luat harponul și toată saula și mi-a lăsat în schimb o gaură de peste 20 de chile din peștele meu, care sângera și avea să cheme astfel tot iadul rechinilor. Mai ceva ca fanfara care urlă din toate alămurile când intră în teren Di Maggio. Era un rechin dentuso, cel mai mare pe care l-am văzut vreodată. Și martor mi-e Dumnezeu că am văzut ceva rechin mari la viața mea.
I-ar fi plăcut cum am izbit primul rechin, la uriaș, drept în creier. Da, l-am ucis ca să mă apăr. Și l-am ucis frumos, pe frumosul dintus-o. Și apoi, într-un fel sau altul, orice pe lumea asta ucide câte ceva. Oricine ucide pe cineva. Pe mine pescuitul mă ucide în aceeași măsură în care mă ține în viață. Ba nu. Pe mine băiatul Manolin mă ține în viață. N-ar fi trebuit să ies atât de departe în larg. N-a fost bine nici pentru tine, nici pentru mine. Îmi pare rău, măi, fost pește. Măi, pește fără pește. Rău îmi pare că am ieșit prea în larg. Te-am prăpădit și pe tine. M-am prăpădit și pe mine. Dar tu și cu mine am omorât mulți rechini și am nenorocit și mai mulți. Tu, bătrânule, pește fără pește, cât ai omorât de când ești pe lume? Nu degeaba ai tu spada asta formidabilă în frunte. Ce ușor e totul când ești înfrânt. Niciodată n-am știut că e așa de ușor. Și ce m-a înfrânt? Nimic. Am ieșit prea tare în larg. Atât. Ce ușor. Și eu, și barca, și tu, mă, pește fără pește. Fratele meu, sau eu sunt fratele tău. Nu-mi dau seama. Eu te duc pe tine ori și acum tu mă duci pe mine. Nu, el te-a înfrânt, nu peștele. Nu, sigur că nu. Asta s-a întâmplat pe urmă. Rechinul. Când l-am văzut venind, mi-am dat seama că e un rechin care nu știe ce-i frica. Că va face tot ce va voi. Mi-am pregătit harponul. Am întărit saula cât mi-a mai rămas după ce am legat cu ea peștele. Și m-am pus la pândă. Ce fel de rechin era? L-ai văzut? Da, era un dentuso uriaș. Totul la el era frumos, în afară de fălci. Avea spinarea tot atât de albastră ca și a peștelui meu cu spadă, pânte cu argintul, iar pielea netedă și plăcută la pipăit. Dumnezeule, chiar ai văzut fălcile? Așa cum te văd și cum mă vezi. Înapoi a buzelor duble ale fălcilor, toate cele 8 șiruri de colți erau îndoiți înăuntru. Nu erau colți obișnuiți în formă de piramidă, cum au toți rechinii, ci arătau ca degetele mele de la mână când o cuprind cârcei și arată ca o gheară. Doar că au marginile ascuțite și mai tăioase ca briciul lui Martin Fizeru. Așa ceva nu există. Ba, există, Manolin, există.
Dumnezeu l-a făcut ca să ne încerce. Fie credința, ori frică, sau poate puterea noastră săracă de a îndura. Și l-ai omorât? Da. Eu l-am omorât pe el și el mi-a luat harpunul și saula și m-a lăsat pradă unei haite întregi de galanios. Niște rechini ucigași, scârboși, rău minositori care trăiesc în murdărie, iar când îi chinuie foamea, mușcă din vâsle sau din cârma bărcii. Oardele astea spurcate ne-au sfâșiat toată noaptea, până ce am rămas doar două schelete de suflete, două nimicuri proptindu-și inutila osteneală de o barcă a nenorocului. Mi-ai lipsit, Manolin. Acum o să pescuim iar împreună, nu? Nu, Manolin. Eu n-am noroc. Nu mai am noroc. Tu spui asta? Santiago el campeon? Lasă că aduc eu norocul. Da? Da. Trebuie să ne facem rost de o lance bună și să o avem totdeauna cu noi în bătă. Mm-hmm. O facem dintr-o foaie de arc de la un fort vechi abandonat lângă cazemată. O ascuțim, dar nu călim ca să nu pleznească. Cuțitul meu a pleznit după ce a scopit de creier vreo zile de galaniu. Câte zile mai ține briza? Cel puțin 3, dacă nu mai mult. Am să pun totul la punct. Ieșim amândoi în larg, da? Da, să mi se vindece mâinile. Nicio grijă. Hai, culcă-te, bătrânule. Și am să-ți aduc cămașa ta de zile mari. Ceva de mâncare, da? Hai, nu, culcă-te. Nu, mai bine mă aduc ceva ziare. Nu mai știu niciun rezultat de la baseball. Să-ți îngrijești mâinile. Lasă că se vindecă repede, hai. Da, lasă că știu eu să le dau de leac. Ai suferit mult? Nu uita să-i spui lui Pedrico să ia capul. Sus, la capătul drumului, bătrânul doarme și visează lei. Sus, la capătul drumului, bătrânul doarme. Sus, la capătul drumului. La capătul drumului. Capătul drumului. Capătul drumului. Capătul drumului. Roata se învârtește, jurul se rotește. Roata se învârtește, strânge ca un clește. Roata se învârtește, ursita urscește. Roata se învârtește, blestemul zidește. Roata se învârtește, soarta biciuiește. Roata se învârtește, uită ce iubește. Roata se învârtește, moartea omenește. Roata se învârtește, roata se învârtește. Roata se învârtește, roata se învârtește. Ați ascultat Bătrânul și Marea de Ernest Hemingway. Dramatizare liberă de Mircea Albulescu. Traducere de Mircea Alexandrescu și Costache Popa. Distribuția a fost următoarea: Bătrânul,
Mircea Albulescu, Manolin, Alexandru Jitea, Maria, Dorina Lazar, Izabel, Irina Mazanitis, Lola, Virginia Mirea, redactor Domnica Țundrea Gheorghiu, asistența tehnică Laura Mureșan și Eugenia Slate, regia de studio Janina Dicu, regia muzicală George Marcu, regia tehnică inginer Vasile Manta, regia artistică Mircea Albulescu.